Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Și ați văzut cum cresc prețurile? Sunt realmente îngrozit și îngrijorat de viteza cu care cresc prețurile. Și nu mă refer la benzină sau la facturile de utilități, că despre alea știm. De ce se întâmplă în magazine? Și vă propun să purtăm o mică discuție, prieteni, dimineața asta. Sunați-ne acum la 0372069599. Ce creștere de preț v-a șocat, v-a lovit, așa, în ultima perioadă? În supermarket, când ați mers să cumpărați ceva și ați zis, bă, dar ăsta nu era totuși cu jumătate mai ieftin? Serios. E, nu jumate, dar semnificativ. Pe mine m-a lovit la șuncă. La șuncă? Da. La șunca de pe raft. Da, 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 da. Nu de pe el. Copiii mei mănâncă în ultima perioadă un anumit sortiment de șuncă, da, pe care îl cumpăr regulat, adică o dată pe săptămână. Și m-am trezit săptămâna trecută că de la 20 de lei s-a făcut 23. Adică, efectiv, de pe săptămână pe alta. Prețul. Nu, 20 de lei cât? Poftim. Era 20 de lei pachetul de 300 de grame sau nu știu cât are de șuncă. Și acela e de aia vidată, nu e feliată de Doamne. Aha. E preambalată. Aha, am înțeles. Și era 20 de lei, că asta zic, că remarci asta când cumperi un anumit produs în mod regulat, că altfel... Și la pâine am mai văzut, că noi mâncăm o singură pâine, un sortiment de pâine, mereu același. Și era 7 lei și ceva, și acum e 9 lei. 8,99 lei. 0372069599. Ce preț crescut v-a lovit? V-a de la 20 la 23, ai zice, ok, da, sunt trei, dar e 15%, adică... Eu recunosc că am devenit, cam... Deci în ultima vreme am devenit, acum sunt realmente super atent când cumpăr ceva de la supermarket. Am avut o experiență de asta mi-a plăcută, că, mă rog, în ultimii ani mă duceam și cumpăram cam aceleași lucruri și le puneam în coș. Și sigur că am remarcat că mai crește prețul așa, din când în când, de la unul la alta, și că nu mai dau 150 de lei, dau 200, dar deodată prețul a explodat. Și știi de la ce m-am speriat? Am pus în coș un borcanel de icre de știucă. Îi credești, dar nu, cine, nu import. Îi crești tu că românești, o firmă comună. Rude sau făcute? Nu, făcute. Da, le-am, cu maioneză. Da. Borcanel mic, nu, cred că avea 50 de grame sau ceva de genul ăsta. Da. L-am luat reflex de pe raft. Ah, uite, niște îi credești tu că. 31 de lei. Și nu mi-a venit să cred, adică, încă o dată, nu erau icre de import, nu era vreo fiță, era o marcă comună de care am tot luat, nu era, nu știu cât era înainte, dar sigur nu era 31 de lei. Și m-am speriat. Și de atunci, acum când cumpăr, mă uit la prețuri, la prețul fiecărui lucru pe care îl cumpăr. Icrele de știucă pe care le cumpăr eu, da, costau 8 lei, că și de-astea mănâncă, le plac copiilor și le iau destul de frecvent, da, costau 8 lei și au ajuns acum la 12 lei. Poftim. Da, mă rog, într-un interval de câteva luni, adică nu chiar de ultimul, da, moment. N-ați văzut în supermarketuri că au pus, afișează prețul electronic? Da. Ca să fie mai ușor, că altfel ar trebui să schimbe etichetele la absolut non-stop. Da. Bine, da, acum depinde, dacă e supermarketul mare, te duci, e 5 lei pâinea și până ajungi la casă se face 6. N-ai de unde să știi. Alexandru, bună dimineața! Salut, Alex! Bună dimineața! Da, deci vorbim despre prețurile care au început să ne ia prin surprindere. Da, știu, și pe mine, în fiecare zi. Uh-huh. Ai vreun exemplu? Ulei, un mod special, cartofii, ulei, parmezanul. Parmezan. Mhm. Uh-huh. De la parmezanul acela pe care răzui acasă, nu gata... Da. Triunghiu, ăla triunghiu, ăla adevărat. Ăla triunghiu, era 18 lei, e 27 de lei, da, 30 de lei. Da, am văzut și eu asta. Așa mult s-a făcut? Nu, n-am mai luat. Sincer, nu am mai luat, am luat... Așa era, mai... era între 18 și 22 de lei în funcție de, da, brand. Acum e 27 parmegiano reggiano și 30 pecorino roma. Exact. În ce oraș? În București. Mulțumesc pentru intervenție. Așa e, s-a făcut foarte mult și eu am remarcat și m-a speriat. Zic, mă, ce Radem Teleme. Bogdan, pe tine ce te-a surprins? Bună dimineața. Salut. Salut. Bună dimineața. Haideți să fim un pic și optimiști. Da. Am remarcat faptul că tăria nu s-a scumpit și cred că încă au stocuri. Ne inspirăm un pic din est, că înțeleg că țarul Putin în perioada alegerilor asta era tactica, ieftinea vodka. Serios? Ca să dea senzația că este bine. Acum, serios vorbind, la apă plată am un furnizor care mi-aduce apa acasă, da, și în o lună jumătate s-a scumpit în două trepte. Adică dacă acum
ultima scumpire a fost de 3 lei, acum s-a pus 5 lei la un bidon de apă. Da. Ia uite, mulțumim. Mulțumim tare mult. Viorel, bună dimineața. Da, Viorel. Salut. Salut, Viorel. Bună dimineața. Ce să se mai scumpească? Piesele la mașini. Aha. S-au scumpit. Anul trecut erau, să zicem, un segment de piese erau 1300, acum sunt 4200. Dar ce piese? Eu am făcut recent revizia mașinii și n-am remarcat cine știe ce. Hai că sunt niște diferențe. La ce mașină ai tu? Ți-au pus piese de când e mașina? Sunt filtre și... Vă spun, am chiar în fața ochilor este un set de kit de distribuție, cu tot cu pompă, și anul trecut costau 1200, acum costă 4123. Mamă, ce scump. Wow. Da. Băi, Florentina din Brașov ne scrie: cea mai ucigătoare creștere de preț a fost la pufuleți. La pufuleți. Da, de la 80 de bani la 1,4 lei. Mamă, da, adevărul că proporțional, procentual, scumpirile astea sunt foarte mari. Na. Și sunt rapide. Și pe mine mă îngrijorează, eu am trăit inflația din anii 90. Au fost două valuri foarte mari, imediat după Revoluție și după aia încă una, vreo 96-98. Da. Care au distrus toate economiile românilor. Mircea, bună dimineața! Bună dimineața! Bună! În industria auto s-au scumpit foarte mult prețurile și mi-a plăcut foarte mult să văd, urmărind aceste prețuri, faptul că după ce s-a introdus programul RAB la 2022, prețurile mașinilor au crescut fix cu un tichet în plus pe care îl poți lua cu două rable. Da? Da, corect. Cool. Păi, mulțumim! Cristian, bună dimineața! Bună, Cristian! Salut! Bună dimineața, bună dimineața! Bună! Domnilor, toate ca toate la distribuție umblăm mai rar, sincer să fiu, da. Deci acceptăm o chestie, tăria nouă prea e pentru noi, berea, pe mine m-a speriat că acum două zile la ultimul coș de cumpărături, berea s-a cam scumpit, nu foarte tare, dar dacă iau periodic un număr de 24 de bucăți, să zic, și nu mai sunt din ce supermarket și care prețul sau sortimentul, da. Dacă am scumpit, și asta e cel mai nasol, berea. Combustibilul trebuie că meargă, dar combustibilul personal, berea, eu zic că asta e dramatic mare. Restul... Asta poate fi și un avantaj, să știi, că dacă nu mai bere sau iei mai puțină, scade și burta. Burta se menține totuși. După 25, 27 sau hai, poate 30 de ani de bere, trebuie să fie foarte mare. Mulțumim, Cristian. Raul a remarcat la cafea o creștere de preț de la 15-20 de lei pachetul la 25 de lei pachetul în prezent. Asta e o creștere uriașă, e 50%. Luci, bună dimineața! Bună, Luci! Salut! Bună dimineața! Salut! Băieți, pe mine ce m-a uimit cel mai tare în toată această perioadă a fost uimirea doamnei de la casă care scanează produsele. Deci nu vă exagerez, într-o după-amiază eram la un hipermarket, am pus câteva produse pe bandă și doamna de acolo le-a scanat de două ori că nu-i venea să creadă câți bani trebuie să înceară. Fascinant. Deci, tare, deci a surprins-o și pe doamna de la casă. Formidabil, da. Foarte tare. Deci senzațional, de două ori le-a scanat că nu-i venea să creadă că trebuie să-mi ia aproape 300 de lei pe nimic. Încă o dată, asta arată cât de repede cresc prețurile. Asta este problema. Că oamenii nu au timp să obișnuiască. Adică dacă pune și femeia de la casă, e cum 300 pentru doar atât? Nu, ceva e neregulă. Și ea face asta zi de zi. Deci îți dai seama cât de repede cresc prețurile. Eu sunt îngrijorat serios. Și să încheiem și cu un preț al azotatului de amoniu, că ne-a scris Adi de la Baia Mare, zice că sacul de 25 de kilograme a sărit de la 40 de lei la 110. Da. Nu știu la ce se folosește. Se folosește îngrășământ în agricultură. Asta este o veste foarte proastă. Înseamnă că prețul ăsta se va duce mai departe în alimente. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.